Salutare tuturor și bine v-am găsit sau regăsit pe Andreea Art School Lifestyle. Canalul unei școală de arte nu este doar o etapă în viața unui elev, ci un stil de viață pentru artiști. Eu sunt duhul fermecat de bord, Andreea, care vă ghidează prin meandrele artelor, iar astăzi discutăm despre materiale, cele mai funcționale, care sunt cele mai ieftine și care sunt cele mai de calitate. Primul punct pe listă de astăzi este hârtia de împachetat. Se găsește cu numai 50 de bani la magazinele de arte plastice tip Profiart, se găsește în format 50x70 și hârtia aceasta de împachetat pe care o am aici lângă mine arată cam așa, am totolit-o eu bine, dar arată ea în sine cam așa și nu este extrem de groasă, dar e bună pentru desene în cărbune, în creion, în marcare, în asta cred că este pastel, deci este nemaipomenită pentru desenul în materiale uscate. În caz că se întreba cineva, aici este desenat un spate uman fără piele și un rând de mușchi pe el de la anatomie. Așa arată spatele nostru atunci când îi lipsesc pielea și un rând de mușchi. Sunt mușchii de adâncime. Yay, nice! Desenezi oameni fără piele și mușchi pe ei la anatomie. Am aflat despre hârtiile acestea de împachetat abia la facultate, când aveam de făcut o grămadă de desene pe A3 și efectiv ar fi costat o grămadă să ne cumpărăm noi blocuri de desen, din acelea cu foi mai scumpe, așa că a trebuit să găsim o alternativă pentru a ieși cât mai ieftin și a și desena pe A3 și profesorii noștri au fost cei care ne-au recomandat aceste hârtii, așa că sunt din sursă verificată, adică pontul în sine este din sursă verificată. Din nou, se găsește la magazinele de artă gen Profiart, cred că și la Pictorial. Și presupun că se pot comanda și online, dar sincer cred că ar costa mai mult transportul decât ele, foile în sine. Așa că dacă aveți drum până la un magazin Profiart sau Pictor, oricând vă încurajez să vă orientați spre aceste hârtii și să discutați cu profesorii voștri de la școală, de exemplu, dacă vreți să le folosiți pentru școală, pentru la școală, să vă dea permisiunea să le folosiți, pentru că sunt foarte subțiri și sunt deja tonate. Adică nu sunt albe, au deja o tonalitate neutră, un bej, un maro și atunci cel mai probabil va fi nevoie să aveți permisiunea profesorului ca să le puteți folosi și să fie totul ok și în regulă. Apoi, al doilea punct pe listă de astăzi, ce bloc de desen folosesc? Recomand blocuri de desen de la Pigna. Au o foaie foarte bună, nu sunt nici extraordinar de scumpe, nu sunt nici cele mai ieftine dacă stăm să ne gândim că cu 50 de bani vă rezolvați de 2 hârtii A3 dintr-un foc dacă folosiți așa ceva. Dar suportă culoarea. Avantajul lor este că suportă culoarea și nu au niciun tren sau un gramaj foarte mare astfel încât să fie foarte scumpe. Cred că se găsesc și la Carrefour, se găsesc și în magazinele de arte plastice. Deci, da, sunt peste tot. Se găsesc peste tot și sunt foarte ok. Am lucrat 8 ani de școală cât am avut nevoie de hârtie A3, bloc de desen mai gros. Am lucrat pe foile de la Pigna, blocurile de desen Pigna. Da. al treilea punct pe listă de astăzi, Când vine vorba de pânze, recomandarea mea principală este dacă puteți să le comandați de la Raffaello Art. Nu este sponsorizat acest video, cu toate că ar fi foarte nice Raffaello Art, de o sponsorizare așa, pentru că au, din câte am observat eu, cele mai mici prețuri din comerț, adică la oricare alt magazin de artă ai merge, ai găsi pânze la același format, dar prețul e mult mai mare. Și calitatea este cam tot aceeași, câteodată e chiar mai slabă în magazinele de artă. De ce? Pentru că oamenii ăștia fac pânze pe comandă, șasiurile sunt ale lor, pânzele sunt ale lor, le întind ei cu mânuțele lor. Ar fi o chestie cu transportul dacă, de exemplu, aveți pentru școală de comandat mai multe pânze, dacă e cazul vostru, unicornilor pufoși care chiar aveți nevoie de pânze la școală, ar fi super ok să comandați în grup pânze. Cum noi, de exemplu, la facultate comandam toată grupa odată și împărțeam transportul între noi. Pânzele lor sunt astea de aici din spate și gen, ca să vă dau un exemplu de diferența de preț, o pânză din asta de 1 metru pe 1 metru la oricare magazin de artă obișnuit e undeva în jur de 100 de lei, 120, 90 și 100 fix. De la oamenii ăștia făcute pe comandă sunt cam 60 de lei, 70 de lei, 30 de lei e o diferență enormă când vorbim de pânze și sunt bune. Bune însemnând, cum îți dai seama de o pânză că e bună? Ei bine, atunci când bați în ea, e bine să vibreze și se zice așa anecdotic că atunci când scapi o monedă pe o
pânză bine întinsă, ea e bine să sară înapoi. Atunci îți dai seama că este o pânză super bine întinsă. Și de la oamenii ăștia, cel mai adesea s-a întâmplat să fie o pânză super bine întinsă, mult mai bine întinsă decât în comerț. Așa că recomandarea principală în materie de pânze este de la Raffaello Art, din nou, nesponsorizat, dar hey Raffaello Art, știi ce zic? Mai departe vreau să vă dau un pont legat de paletele de pictură. Al patrulea punct pe listă de astăzi. Paletele de pictură pe care le puteți obține în, basically, două infinite moduri. Le puteți obține în foarte multe moduri. Puteți să pictați pe sticlă, pe gresie, pe farfurii de plastic, farfurii ceramice, palete obișnuite din lemn și pe cartoane de genul acestuia în care vin de obicei ambalate pânzele astea frumoase când sunt trimise prin curier, sunt ambalate în carton și cartonul ăla practic de la o comandă la alta ți ajunge, nu știu, câteva luni să-l folosești efectiv să pictezi pe el, cu toate că dacă nu este un carton foarte țeapăn, se va întâmpla ceva de genul ăsta cu el. Se va îndoi. Da, așa se vede cel mai bine. Iar în aceste cazuri în care cartoanele se îndoiesc, chiar am discutat cu proful de la facultate pe tema asta și am întrebat ce ar fi de făcut și el a fost de acord cu mine pentru că tot eu am venit cu ideea să lipiți două cartoane, spate în spate, dar nu oricum. De exemplu, dacă îndoitul în cauză vă uitați și are nervurile pe lung, ăla pe care îl lipiți în spate nu va trebui să aibă pe lung așa nervurile, ci va trebui să le aibă nu pe lung, pe lat. Astfel încât ăsta, dacă se curbează în felul ăsta, în paranteză așa, celălalt când se curbează să nu fie în aceeași direcție. Și astfel să se împiedice unul pe celălalt, să se curbeze și mai tare, poate să se și îndrepte, ca și hârtia pot fi călcate cu fierul de călcat dacă chiar vreți să mergeți that one small extra mile. Adică asta ar fi o altă metodă bună de a avea de-a face cu cartoanele. La palete, întorcându-mă, din toate variantele de palete enumerate anterior, când vorbim în special de paletele pe lemn, ca astea de aici, veți observa destul de rapid când începe să lucrați pe o paletă de lemn că începe să se umfle pe cant. Canturile astea, mai ales după ce le spălați de o infinitate de ori, încep să se umfle și scoate zgomotul ăla care n-ar trebui să existe. Vedeți? Nu știu cât de bine se aude, dar scoate un zgomot absolut diferit. Și s-a și curbat. Ele oricum se curbează pentru că e lemn și lemnul asta face în apă, absorbe apa și apoi când se usucă se curbează, dar ca să încetiniți procesul sau ca să-l puteți opri aproape de tot, este o idee genială și aici se vede, bine, pe asta nu am lucrat foarte mult, e adevărat, dar am observat imediat diferența. Este o idee genială să le dați cu ulei de in fiert, ulei de in fiert. Uleiul de in, cam ca orice alt ulei, sigilează porii lemnului, împiedicând apa să intre în el. Uleiul de in e cel mai bun pentru că pe ăla îl folosiți până la urmă și la ulei și se și găsește ușor. Mi se pare că se usucă ceva mai rapid, mai ales dacă este fiert. Uleiurile celelalte, gen floarea soarelui, ulei de măsline și ce se mai găsește în bucătărie, se usucă mult mai lent. Uleiul de in, în schimb, mi-am băgat degetul în culoare, nu-i așa? Băgat degetul în culoare. Uleiul de in, în schimb, se usucă mult mai repede. Iar acesta ar fi pontul pentru paletele de lemn. Recomandate pentru școală ar fi, desigur, paletele de lemn dacă vreți să fiți dintre acele fancy care vin cu palete de lemn. Dar absolut la fel de ok puteți să pictați pe carton sau pe toate lucrurile pe care le-am înșirat anterior. Al cincilea punct pe listă de astăzi. La punctul 5 vorbim despre uleiuri. Despre uleiuri. Și anume, un super extra mega point legat de uleiuri. Când ajungeți să lucrați cu ele, dacă vreți să lucrați cu ele, indiferent că aveți nevoie de ele la școală sau nu, ar fi să fiți super atenți la câți pigmenți conține un singur tubulete de ulei. Adică, ce vreau să zic prin asta? Ăsta e un ulei de la Pebeo și e un alb de, îi zice Blanco Vivo, Vivid White. Presupun că e un soi de alb de titan. Ideea de bază este cu uleiurile. Pe spate aici ar trebui să se vadă, dar nu sunt sigură cât de bine se vede. Chiar aici sunt enumerați pigmenții. Iar faza cu uleiurile este că sunt cu atât mai bune și cu atât mai performante, eficiente, cu acoperire mai minunată, strălucire mai strălucitoare și tot ce îi trebuie unui ulei să fie cât mai bun,
Faza cu uleiurile este să aibă un singur pigment sau cât mai puțini pigmenți în compoziție, pentru că atunci când sunt o grămadă de pigmenți în compoziția lui, efectiv își pierde strălucirea. Pigmentul nu mai are forță prin sine, sunt extrem de prelucrați, extrem de șterși și nu se văd la capacitatea lor maximă. Când au un singur pigment, ăsta are de exemplu 2, dar când au un singur pigment, sunt cireși pe tort. Când vorbim de materiale, în general, în artă este regula că cam cât dai, cam atâta face. Nu tot timpul, nu e universal valabilă, dar de obicei, ca regulă generală, cam cât dai, atâta face, în sensul în care să produci materiale de artă este incredibil de scump. Materialele, pigmenții, tot pacâmul, sunt și foarte scumpi și atunci cam cât dai, atâta face. Normal că atunci când vorbim de ulei, de exemplu, cel mai scump ulei probabil va fi și cel mai bun pentru că are pigmenții împărțiți pe categorii de preț, pe categorii de puritate, pe categorii de tra-la-la-la-la. Și atunci, normal, se va vedea și o diferență semnificativă în calitate. Dar, ca idee, cel mai ok pentru ce aveți voi de făcut la școală, în timpul liber, de plăcere, pentru facultate, este ăsta de la Masterclass, master, pur și simplu master, simplu. Și este ok, își face treaba. Nu sclipește, nu strălucește, dar își face treaba. Apoi, mi se pare că ăsta de la Classico este puțin mai sus, My Mary cred că este, sau Classico în sine, nu, My Mary scrie aici jos el, și este un pic mai ok. Ăsta este de la ce am zis, PBO. Nu știu ce să zic despre PBO, dar este și el ok din câte zic eu și își face treaba. Ideea este la absolut toate se aplică aceeași regulă, să fie un singur pigment sau cât mai puțin, maxim 2. Ăsta are 2, deci am putea spune despre el că este bun. Dacă intrăm și mai mult între ale pigmenților, putem vorbi despre faptul că anumiți pigmenți sunt prin ei înșiși mult mai tari decât alți pigmenți. De exemplu, și asta e valabil și pentru tempera, trebuie să o țineți minte. De exemplu, profesorii s-ar putea să auziți într-o școală de arte că vă spun să folosiți alt de titan, nu de zinc. De ce? Pentru că pigmentul de titan e mult mai puternic decât pigmentul de zinc, adică are acoperire mult mai mare, dacă ar fi să intrăm super detaliat în pigmenți. Al 6-lea punct pe listă. Am fost întrebată ce creioane folosesc și vom vorbi și despre creioane astăzi, la punctul numărul 6. Cu creioanele nu este foarte mare filozofie, multe firme sunt ok, cele mai bune cu care am lucrat în decursul timpului și chiar mi-au plăcut și au dat randament și și-au făcut foarte bine treaba au fost astea două, pentru că astea două sunt de la aceeași firmă, anume Kohinoor, iar acesta, a doua firmă, al treilea creion, este de la Lira. Și și-au făcut minunat și excelent treaba, au performat cât de bine s-a putut performa și la examene, la toate la care am avut de dat examen, deci cu acestea 3 defilăm. Nu prea există diferențe dacă vă întrebați între culorile astea două, că unul este ocru și că unul este gri și amândouă sunt de la Kohinoor. Nu am văzut nicio diferență. Amândouă au mai avut puncte tari care zgâriau hârtia, amândouă au mers și foarte lin, așa că nu este o diferență semnificativă între ele, sunt la fel aceeași firmă, aceeași calitate. Nu am observat diferențe semnificative. Al 7-lea punct pe listă. La categoria prețurile cele mai mici se înscriu, din câte am observat eu cu ochișorii mei, produsele de artă găsibile în Bricostore. Shockers! Cine s-ar fi așteptat la asta? Nimeni. Dar în Bricostore puteți găsi, mai ales când lucrați pe formate extraordinar de mari, cum sunt și astea de aici din spate, fie că vreți voi, fie că vă cere, fie că sunteți la o secție care necesită lucrul ăsta. Când lucrați pe formate mari, sunt extraordinare produsele de la Bricostore, tip pensule, de exemplu. Sunt mult mai țepene, băi, dar se strică mult mai greu decât pensulele obișnuite, care se strică imediat. Și sunt formate mari, gen asta are 5 cm lățime, la prețuri mici, ceea ce pentru tine este extraordinar de avantajos când ai de umplut o pânză ca asta, cu o grămadă de acrilic sau de culoare. Și anumite culori de la ei pot fi folosite să pictezi cu ele. În anul întâi am lucrat pe carton bituminat, pe care de unde credeți că l-am luat tot de la un magazin Bricostore. Deci magazinul Bricostore e prietenul vostru. Se putea să nu se facă beznă în cameră? Înainte să trecem la punctul următor, voi aprinde lumina.
Tot la capitolul cele mai mici prețuri, când vorbim mai ales de magazinele de artă, am observat că cele mai mici prețuri se găsesc în magazinele Mustache. Calitatea depinde de gama de produse, pentru că la unele game de produse putem vorbi și de o calitate mai ușor de tot mai micuță decât la alte magazine, dar prețurile sunt foarte ok, mai ales când vorbim comparativ de produse care se găsesc în mai toate magazinele de artă. În Mustache le găsiți de obicei cel mai ieftin. Apoi ar veni ca locul 2 pe listă Pictor și locul 3 Profi Art. Unde la Profi Art găsiți chestii care probabil sunt puțin mai sus calitativ la anumite produse, dar sunt și de asemenea mai scumpișoare. Al 8-lea punct pe listă de astăzi. Când vine vorba de pensulele obișnuite, nu cele de la Brico Store, și vreți să investiți în niște pensule care sunt mai fițoase decât cele de la Brico Store, putem vorbi de exemplu de pensule de la Milan. Se strică mai repede, dar sunt mai finuțe și mai fițoșele și sunt ok și am lucrat cu ele foarte mult timp. Au făcut mai nou seturi de câte 8, cred, pensule sau 10-12 și sunt seturi cu mai multe pensule la 60 de lei și economia ar veni cam de 1 leu sau 2 pe fiecare. Al 9-lea punct pe listă de astăzi. La punctul 9 vorbim despre o mică descoperire a mea și a unei colege de ale mele super drăguțe, care împreună, mai mult ea, ca să fiu onestă cu voi, am descoperit praful de cretă. Care praf de cretă te ajută să faci reliefuri în culoare. Probabil va decolora puțin culoarea, pentru că și tânticii ăștia care produc uleiuri folosesc și în anumite uleiuri praf de cretă și le scoate strălucirea și viața afară din viață, dar praful de cretă, mai ales când lucrați în acrilic, de exemplu, tempera se crapă de la ea, uleiul are niște efecte adverse destul de bizare pe care încă le observ, adică nu știu să pinpoint care sunt ele, să pun exact degetul pe ele care sunt, dar are niște efecte care cred că se trag parțial inclusiv de la cretă, dar cu ulei te ajută enorm să faci reliefuri. Nu am exemple aici în spatele meu, dar peste câteva luni vă asigur că voi avea, pentru că acum lucrările acelea despre care vorbesc sunt la facultate, dar vor veni și ele la mine acasă și vor servi drept fundal. Deci praful de cretă, în concluzie, e minunat și puteți încerca, aveți o recomandare din partea mea. Se găsește cu 1 kg de cretă la 4 lei în magazinele Mustache, de care am vorbit adineauri. Al 10-lea punct ar fi să salvați orice fel de gunoi se poate. De ce? Pentru că gunoiul este sfântul graal al artiștilor în general, al artistului generic, al artiștilor. Da. Gunoiul, ca de exemplu ăsta de aici. Sunt tot felul de role pe care le-am păstrat pentru că pot fi vopsite și adosate unei pânze. Cu ăsta faci de asemenea un relief foarte mișto, efectiv e carne de tun pentru relief, orice fel de relief în culoare. Plasticul de obicei poate fi biodegradabil, dacă vorbim de plastic special făcut biodegradabil, și atunci nu este o idee bună să folosiți tipul acela de gunoi, dar plasticul ăsta care oricum infectează mările și se adună în grămezi prin gropile de gunoi, ce fac artiștii cu el? Îl transformă în artă, dar cu cap, adică sunt niște tehnici un pic mai avansate de care noi am învățat la facultate și pe care acum cu bucurie le aduc în fața voastră. Nu știu la liceu cât de deschiși sunt profesorii spre astfel de tehnici și metode, dar este fascinant din punctul meu de vedere să lucrez inclusiv cu gunoaiul. Știu că sunt artiști mai conservatori care chiar țin la calitatea materialelor lor și nu sunt de acord cu lucrul cu gunoiul, dar este până la urmă o resursă pe care vreau să o aduc în atenția voastră și vorba mai mult decât de reciclare. E vorba de materiale care vă sunt la îndemână, care ar fi aruncate pur și simplu dacă nu le-ați folosit și pot sta la baza unor efecte absolut geniale, de ce nu? Aș mai vrea să adaug un lucru pentru astăzi. Ultimul punct pe listă, dar nu cel din urmă, pentru că am putea continua la infinit cu aceste ponturi legate de materiale. Al 11-lea punct pe listă de astăzi. Anume markerele. Iar când vine vorba de marcare, principalele mele 3 variante la care am recurs, în afară de copicuri, care sunt cele mai fițoase, cele mai mișto, toată lumea auzi de copicuri, sunt astea 3 de aici. Pentru liniile mai subțiri am folosit miniatura asta absolut adorabilă de la Staedtler. By the way, dacă dați cu apă pe deasupra, se împrăștie, nu e chiar waterproof. Mie mi-a dat țeapă la chestia asta într-un moment în care aș fi avut nevoie de o țeapă și mi-a dat țeapă, dar nu e waterproof cel de la Staedtler pentru linii. Astea 2 de aici, în schimb, sunt super, hiper, extra, mega waterproof și se și îmbină între ele, pot fi blenduite împreună.
suprapuse și se blenduiesc prin suprapunere. Ăsta de aici este de la Style File, iar ăsta de aici este de la Graphit. Se găsesc, acesta sinceră să fiu cu voi, nu mai știu exact de unde l-am. Astea se găsesc la ProfiArt, cred că am văzut și la Colorit, cred că am văzut și la Pictor ceva asemănător la un moment dat pe undeva. Deci, da, cam asta ar fi și markerele. Videoul de astăzi a fost filmat în live. Dacă doriți să vedeți varianta sa întreagă, o puteți găsi în colțul din dreapta sus a acestui ecran al videoului, precum și în descriere. Acesta a fost videoul de astăzi, vă mulțumesc extraordinar de mult dacă ați urmărit până în acest moment. Eu am fost Andreea Duhul Fermecat, iar până data viitoare știți deja că v-am pupat. Ăsta curs, e nașpa, ajutor, prosop, ajutor, nu am prosop, nașpa, foarte nașpa. Aia, voi rămâne cu ulei de in pe degete până la finalul filmării. Versiunea... Da, se vede că am lucrat cu lipici fierbinte cu asta. Mamă, dacă ați vedea ce e aici pe jos, dezastru! Dezastru! Anarhie!